v-am regăsit la un nou episod. Eu sunt Iani, să mă mai țineți minte. Asta am băgat reload, dar... Nu, hai, normal, sau... Da, normal. Dar sigur. Yellow from head to toe, feared by evil, feared by all. Meet the banana. Vrei să zic asta să fie doar între noi. Cam nu știu cum să postez clipul ăsta pe care îl fac acum. Trebuie să-mi întreb un prieten. Că el m-ar vrea să mă fac de lucru. Sincer. He's delicious as he's deadly, and healthcare ain't in a stock. So you better think twice if you see something shiny coming round your block. Click, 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 click. Right foot creep, walking with it. Dar nu o să fie atât de interesant, că am avut pe Mr. Levap. Da, să vă abonați și la Mr. Levap. Îl cheamă Mr. sau nu, Levap până canalul lui de YouTube Levap cu litere mari până. Să vă abonați și la el. Da. Eu nu știu de ce, că eu dintr-un videoclip am făcut 4 abonați și el 2 din 2 sau 3. Da, din 3. Și din short-uri, eu nu am făcut short-uri. Adică să fie între noi. Nici nu știu să fac short-uri ca aș face. Să fie între noi. Să vedem un double edit, cum nu știu să-l fac. Da, cum nu știu. M-am încurcat. Da, eu știu să fac double edit, dar m-am încurcat, știi? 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 Știi. Chiar știi. Adori. Ok, ok. Și-am uitat cum să trece așa solo. Stai să mi-am amintesc. Ai murit de 2 ori? Gata, pa, pa, ai murit de tot. Prost, atât de slab. Eu nu știu, ce încercam să-i fac? Adică, sincer, încercam să-i fac full box, cred. Dar mi-am dat seama, ăsta e bot. Adică ce bot? Was the shining? Da, oameni, nu știu cântecul. Baby, last the night is shining. Nu mai știu. Pa. Poți să fii tu mitic. Poți să fii tu mitic. Cui sărim în cap? Serios, la bot, la default. Mamă, tipul meu de 10.000 pings. El se mișca, dar absolut ea nemișcat. Știi? Știți? Unde sunt, bă? De se bate. Oh. Full box. E bot. Dar și eu dracu pampul de la 10.000 de... Unde-i bă, că s-a auzit pași aici. Bă, da. Să țin minte.
Doamne, am eu! Bro, dar de ce n-am mai... A, tu! Dacă mă bătea ăsta... Bro, de ce n-am mai... Te-ai trezit și tu? Sar! Te-ai trezit și tu? Să te crești cineva. Bă, da, nu știu ce-o că stai omul ăla. Nu-l simteau cu arelul, cu pampa, cu nimic nu-l simteau. Da, nu știu s-a auzit. Pași. Oare de ce? Oare de ce? Că se bat poții și trebuie să vină să dau clasă? Bro, wait! Bolt! Bolt, wait! Și eu mă mișc ca un bot. Serios, dar cât mai ai din grappler? A, nu mai ai. Bro, nu m-a tras. Bam! Serios? Stai acum să te alerg. 30! Bro. Răsărim. Nu spamagi ordinea nimic. Nu știu nimic. Canalul meu vreau să fie family friendly. Nu știu. Serios? Bro, GG. GG. Nu știu. Oh, bre, las. Lasă-mă în pace. Aminte. Era just one. Just one.
mai stau noi la o vorbă așa, ca între frați. Să mai... Serios? Bro, serios? Na. Na, bro, că n-am cu ce să-l bag. Sunt prost, l-am completat. Bro. Ce faci? Bro, tu ești. Da. Mă pușează. Nu! Că mă pușează, nu? Nu. Nu că mă pușează. Asta că... Așa e. Da, el mă pușează. Nu mă mai pușez. Mai vreau să te văd. Să te văd, mă, da. Merge. Tipo. Olha! Cam acesta a fost episodul. V-am pupat. Sper.